Bebe? Bebe? Ești rău? Rău? Ah! Ești rău? Oh! Ce faci acolo? Dormi? Dormi? Da? Ah! Ah! Ce faci? Așa? Te prostești? Ce faci, mă? Așa? Cu pomnișorii? Nu știi nimic? N-ai văzut nimic? Bebu? Bebe? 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 Ah! Aha! Capriccio! Ah! Ah! Bebe? Of! Ce faci? Ce faci? Ah! Așa! Bebe? Ah! Doare? Da? Doare? Doare, mă? Doare? Da? Ce doare? Prăsteala? Prăsteala doare? Caragiosule.